Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Dragostea are uneori nevoie de o pauză pentru a-și găsi drumul înapoi și exact asta pare să se fi întâmplat între Halil Ibrahim și Ria Corici. După săptămâni de zvonuri, speculații și tăcere digitală, cuplul a surprins pe toată lumea reluându-și relația. Ceea ce părea o despărțire definitivă s-a transformat acum într-o a doua șansă plină de promisiuni. Faptul că amândoi au început să se urmărească din nou pe rețelele de socializare a fost primul semn că ceva se prepara. Fanii lor, care nu și-au pierdut niciodată speranța, sărbătoresc acum această împăcare cu emoție. Relația dintre Halil Ibrahim și Ria Corici începuse cu mare intensitate, debordând de chimie și complicitate atât în întâlnirile lor publice, cât și în gesturile discrete online. Cu toate acestea, după 3 luni de aparentă armonie, au decis să meargă pe drumuri separate. Vestea a căzut ca o găleată cu apă rece asupra lumii divertismentului, la fel de mulți i-au văzut ca pe un cuplu adevărat. Motivele despărțirii nu au fost niciodată explicate clar, dar a fost suficient ca ei să înceteze să se mai urmeze ca să sune alarma. Rețelele de socializare au fost pline de mesaje de tristețe, cu urmăritori care încercau să înțeleagă ce s-a întâmplat. În ciuda secretului cu care ambii și-au gestionat despărțirea, zvonurile au început să crească. Unele instituții de presă au sugerat că distanța se datorează unor diferențe ireconciliabile în agendele lor profesionale. Alții au indicat o neînțelegere emoțională care nu a putut fi rezolvată la timp. Adevărul este că niciunul dintre ei nu a făcut declarații oficiale și au ales tăcerea ca singur răspuns. Acea tăcere era însă mai elocventă decât orice afirmație. Și acum, aceeași tăcere s-a transformat într-un fel de complicitate reînnoită. Urmarea reciprocă din nou pe rețelele de socializare a fost un gest mic, dar extrem de simbolic. În era digitală, acel simplu click poate însemna mai mult decât o scrisoare de dragoste. Fanii l-au interpretat ca pe un semn clar de împăcare și nu s-au înșelat. Foarte curând, au început să circule imagini cu ambii în locuri similare, deși nu au pozat împreună. Speculațiile au reînviat, dar de data aceasta cu o sclipire de speranță care a fost în curând confirmată. Cei care îl cunosc bine pe Halil Ibrahim spun că este un bărbat rezervat, dar când iubește, o face din toată inima. Decizia sa de a-i mai acorda o șansă lui Ria Corici nu a fost luată cu ușurință. Potrivit unor surse apropiate, ambii ar fi avut conversații sincere și aprofundate pentru a înțelege ce a mers prost înainte. Departe de camere, și-a oferit unul altuia spațiul de care aveau nevoie pentru a se vindeca. Acum, se pare, au decis să meargă din nou împreună, dar cu mai multă maturitate și claritate. Ria Corici, la rândul ei, s-a dovedit, de asemenea, a fi o femeie puternică și concentrată. Întoarcerea ei la viața lui Halil Ibrahim nu vine din dependență, ci dintr-o decizie conștientă. Ambele părți s-au schimbat, s-au reflectat și s-au dor unul de celălalt. Uneori, separarea este necesară pentru a înțelege ce vrei cu adevărat. Și în cazul lor, acea distanță le-a permis să aprecieze ceea ce au avut. Acum, chimia pare să fi renăscut cu o intensitate mai mare. Lumea media este atentă la fiecare mișcare a acestui cuplu împăcat. Portalurile de divertisment s-au grăbit să răspundă la știri, subliniind întorsătura romantică neașteptată. Mulți urmăritori au început să trimită mesaje de susținere și urări de bine, inundând rețelele cu inimi, flori și cuvinte de încurajare. Povestea lui Halil Ibrahim și Ria Corici a devenit o narațiune a speranței. Dovadă că a doua șansă, atunci când este luată din inimă, poate fi mai puternică decât prima. Deși încă nu au făcut o apariție publică împreună de la reconciliere, se așteaptă să rupă tăcerea în curând.
Poate cu o fotografie, poate cu o scurtă declarație sau pur și simplu prin împărtășirea unui moment de zi cu zi pe rețelele sociale. Cert este că interesul pentru ei a fost reaprins. Fiecare gest, fiecare privire, va fi analizată cu lupa de cei mai pasionați fani ai săi. Dar de data aceasta, aura din jurul lor este una de reînnoire. Să te întorci cu un fost nu este o decizie ușoară și amândoi o știți. Este nevoie să lași în urmă mândria, să-ți deschizi din nou inima și, mai presus de toate, să ai încredere. Halil Ibrahim și Ria Corici par să fi înțeles că importantul nu este să eviți greșelile, ci să înveți din ele. Această nouă etapă promite să fie diferită, mai senină, mai solidă. Nu mai este vorba doar de emoție, ci de angajament. Iluzia înflorește din nou, dar cu rădăcini mai adânci. Cuplul a fost observat de mai multe ori recent la evenimente separate, dar cu o sclipire specială în ochi. Acea scânteie care i-a unit pare să se fie aprins din nou, de data aceasta cu mai multă forță. Cei care le-au fost apropiați în timpul despărțirii spun că nu au încetat să se gândească unul la celălalt. Că chiar și atunci când erau departe, ceva îi ținea conectați. Poate de aceea reunirea a fost inevitabilă. În culise, echipele lor de management rămân tăcute, protejând discret această nouă fază. Nu vor să grăbească nimic sau să transforme această împăcare într-un spectacol mediatic. Halil Ibrahim și Ria Corici vor să trăiască acest moment în ritmul lor, departe de lumina reflectoarelor și de zgomotul exterior. Dar asta nu împiedică povestea lui să inspire mii de oameni care au trăit ceva asemănător. Dragostea, când este adevărată, găsește o cale de a se întoarce. Și așa, ca într-un scenariu de film romantic, Halil Ibrahim și Ria Corici au decis să-și rescrie povestea. Cu mai multe pagini, cu capitole noi, dar cu aceiași protagoniști. Uneori iubirea are nevoie doar de o pauză pentru a respira, pentru a înțelege valoarea. Și când se întoarce, o face cu mai multă forță, cu mai multă conștientizare. Timpul va spune cum va continua această poveste, dar deocamdată, reunirea este deja un final fericit în sine. Pascali